6, 8, nu mai spun, iar tatăl meu, dacă vrea el să vină aici să termine emisiunea, să vină cu drag. Că îl invit în scenă. Și vă rog frumos să-l aplaudați pe toți pe domnul Ioniță, că o să-mi preia ștacheta, că eu trebuie să pregătesc un moment și vine și mi-a locul aici. Mulțumesc din suflet, domnul Ioniță. Santo, te rog să ții ștacheta până și tu, dacă vrei, nu știu. Cu mare drag. Vorbiți, vorbiți. Vorbești. Pituță, acum ai ocazia să te faci cunoscut. Cât postul tău? Te ascult. Păi ce să mă asculți? Eu trebuie să spun întrebări, că ne-a plecat gazda. Da. A plecat Păi da, te ascult. măruță ăsta. Te ascult. De la Clejani. Măruță de la Clejani a plecat. Drumul la întrebări. Ia zi, Cum ai ajuns tu la mine, mai ții minte?